Salutare și bine ați venit pe planeta Coasta de Est, unde astăzi o să avem un mic OZN, mai mă cu glumesc, avem un 30 TDI cu ceva problemuțe și pot să zic că s-a ajuns departe, mult mai departe decât ne așteptam, dar o să vedeți imediat. Pentru că lucrarea de azi este cel puțin un Lego pentru oameni mari, cei de la Brick Depot au lansat bijuteria asta. Linkul cu macheta îl găsiți jos în subsol, tot acolo găsiți și canalul de YouTube al celor de la Brick Depot, unde vă arată o grămadă de chestii interesante, tutoriale și așa. Și eu zic să băgăm Lego-ul pentru oameni mari în direcția aia. Ce faci, mă, Alin? Ești arheolog? Ce să fac mai rar? Deci, colegul nostru Dragoș Zi-a cu repede. a presimțit că urmează o lucrare mai complicată. Și ce a zis? Aline, vrei să faci schimb de lucrare cu mine? Aha. Eu am, nu știu ce mașină, schimbat o bucșă. Tu faci toareu. Fac eu toareu. Era o bucșă la un BMW. Deci lasă, fac eu toareu. Și mașina a venit inițial pentru garnituri de capace, care sunt, uite, pierdeau ulei. Uite, zona asta de aici de jos, uite cum erau. Și curățare de admisie. Și după când a desfăcut Dragoș, a zis, bă, pare să fie și ceva în zona V-ului. Și am apucat de treabă. Și am desfăcut tot ce înseamnă aici. Am comandat toate garniturile, toate furtunașele, toate o-ring-urile. Și urmează să înlocuim tot. Vai de mine. Da, e o lucrare destul de Interesantă. interesantă, necesară, costisitoare, din toate punctele de vedere. Sunt multe piste care nu se găsesc, trebuie înlocuite neapărat, că dacă am ajuns aici nu o să las garnitura de aici de jos, lasă că nu o înlocuiesc, că nu mai desfac altă dată tot ce... Acolo nu se vede. Ai pus admisia la revedere? Nu. Și atunci trebuie înlocuit toate garniturile, căutate, așteptate, pe toate piesele, venit, puse. Și văzut că curățenia aici a făcut lună, a stupat toate găurile, curățat bine, tras cu aspiratorul și rezolvat de treabă. Și Dragoș ce-a pățit, mă, ce-a rapide? Hai că nu te-am mai văzut de mult. De, era dor. Mai Hai ales să ție. trec pe vocabularul ăla elevat. Stai așa. Așa, hai că mă elevat și o cameră. Da. Ce aici? Păi, Se cobor camera. Cam cât de jos cobor camera? nu încap, nu trebuie să apăm o groapă. Ambreiaj. Da. Câți kilometri? Bă, știi ce e azi? E joi. Nu, ca dată. Ca dată? Da. 9. Bun. Ce se sărbătorește pe 9 martie? Ziua în care ai scăpat de dat flori. Da, și asta e o... Dacă și ai asta dat e o și idee. e tot ok. Dacă Și ai asta, dat și asta e o idee. Altceva. ziua bărbatului la moldoveni. Aha, aia da. Și tu ești moldoven. Lasă asta. Cum se numește sărbătoarea? 40 de pahare, E 44. mucenici, 44. Atâția kilometri are. 44? Dă-mi. Păi, ești nebun. Ce e asta, mă? Mazda CX-5 sau? Da. Aha, deci e mai măricică un pic. Nu, 7-le cea mai mare. Da. Cam încins un pic, e colorat Bă, ca idee. placa. Ambreiajul nu făcea figuri. Adică în momentul în care plecai de pe loc sau ceva, nu făcea figuri. Se comporta cât de cât normal. În schimb, când apăsai pedala de ambreiaj, se întărise un pic și făcea un zgomot. Și am zis, bă, ceva se întâmplă acolo. Ori soarele, în momentul în care cuplează și decuplează, face o schemă, ori rulmentul când culisează pe priză, ori ceva se întâmplă. Asta e ambreiaj, tot ăsta. Tot ăsta e ambreiaj, uite. Bucată din... Și rulmentul nu făcea zgomot sau ceva. Era ok. Dar asta era problema.
E cea mai tare, bro. Uite cum arată, deci cum arată o-ring-ul ăsta de aici, așa arătau toate garniturile. Hai să-ți arăt în partea asta aici pe masă. Deci ăsta e unul. Ăsta e alt o-ring aici. Mai e bun, nu? Îți dai seama. Și astea sunt restul de garnituri, uite cum arată la față tot. Nu atinge absolut nimic. Păi și așa trebuie să fie. Nu mai etanșează nimic, pe aici e ulei peste tot. Curs, ulei, antigel, tot. Da, bă, că au și ele o Uite. durată de viață, eu. Păi da, și Și s-a terminat. Și asta se schimbă, nu? Da, separator de ulei. Fel de PCV. Te mai și la varică? Varica rece, un M47 cu 2 turbine, nu una, 2. Cu mai mulți căluți. Și varica a schimbat. Aia, capac. Spinneling-uri grup, ulei grup, E, tâc. Plus capac. folie, întinzător, curea, plus capac. Așa se întrețin în F10. Dar da, cam așa. Am cam ajuns să văd și pe asta. Îl primesc pe Wissam la o distribuție. Și în ce stadiu ești, domnul Wissam? Păi am dat distribuția jos. Am montat cureaua la pompă de ulei. Acum locuiesc, Apă, nu? Să zicem. da, locuiesc pompa de apă. Mamă, asta e ideea cu senzor. Concentrat pe ventilator. În colțul celălalt al ringului Alin, se reînnoiesc injectoarele cu garnituri. garnituri, tăblițe, o-ring-uri, șaibe, tot ce trebuie. Și am băgat deja galeriile de admisie și bucata mare care le unește la în soluție, la băgat ca să băgăm la aparat ca să spălăm. Deci, Și prin urmare, neața neața la mia neață. S-a făcut curat. s-a făcut curat. Cât de, pus cât de garnitura. bine s-a putut. S-a pus garnitura, s-au scos crepele, s-au curățat toate zonele. Și încă o problemă în afară de toate garniturile care erau tasate și toate uringurile pe la care pierdea și așa, sunt și furtunurile acestea care sunt de antigel. Și venea așa, aici undeva și aici fusese pus un furtun din ăsta, din acesta. Se rupsese din el, cineva a băgat o inserție metalică sau ceva pe interior. E o chestie bună, doar că nu strângea cum trebuie și pierdea și pe aici. Și a trebuit. Ideea e că tot ansamblul ăsta e format din o mulțime de piese mai mici pe care a trebuit să-l refacem. Și atunci am luat așa, piese separată, piese separată, piese separată, piese separate, piese și piesă. Și a venit, uite, vezi, aici are o umflătură specială unde trebuie să vină furtunul, unde trebuie să vină colierul. Un ștuț. cum Da, și cu inserție metalică și el pe interior. Și atunci o să vină așa, aici, în zona aceasta. Și asta o să vină aici. Vezi, e mult mai scurt. Și o să trebuiască să mă leg cu furtunașul ăsta, cu coliere originale pe care să le strângem și să nu mai avem pierdere de antigen nici în zona asta. Cu șaibele din capete de la colendre, care două colendre micuțe așa, în capetele chiloaselor. Cu șaibele la noi. Să le punem și să ne asigurăm că e tot ok. Asta trebuie să înțeleagă cine vrea să-și ia Touareg și vrea să o întrețină. Că în momentul în care se ajunge la o astfel de operațiune, pentru că
întreg de 10-15 ani și de un anumit peste 200.000 de km, dau un exemplu, o să înceapă să apare scurgeri la toate, adică nu e, a fost întreținută Orice și mașină, nu da, doar pe nu, regulă. a mea a fost întreținută și nu o să curgă. O să curgă la toate. Și atunci trebuie făcută treaba asta. Ideea e că în momentul în care trebuie făcută, trebuie să avem un pic de înțelegere, ca să zic așa, din partea clienților. Adică în momentul în care zicem, mai trebuie un o-ring, mai trebuie o garnitură, mai trebuie să așteptăm 2 zile după un furtun, după un cod, după un plastic, după un... ca să fie totul făcut odată și bine. Hai să-ți arăt care e treaba și cu răcitorul. Că avem așa, o piesă aici. Și încă o piesă aici. Și frumos. Pe care le-ai spălat? Asta e cea de ieri pe care am spălat-o. Arată și tu partea curată. E altceva? Era plină de ulei pe toate părțile. Răcitorul s-a pus nou. Răcitorul de ulei. Separatorul de ulei s-a pus nou, cu o-ringuri noi. Furtunul trebuie pus. Cotul care vine la miștea turbinei e luat și el. La carcasa filtrului de ulei s-au înlocuit o-ringurile și s-a curățat. Și aici aveam o pierdere de gaze. Stai un pic că îl și am supra. Aveam o pierdere de gaze la clapeta de control a răcitorului. Adică Aici. laturul este de aici. Da. Unde intră în... Și uite, are și joc. Produce și un zgomot, nu cred că o se aude pe cameră. Ideea e că Părit un diesel. are joc, pierdea gaze pe aici. Aici, pe axul ăsta. Nu vedem eu. Așa, aici are joc. Acolo. Și acolo pierdea și gazele. Și atunci aveam două variante. Ori să luăm doar clapeta asta de control, ori să luăm cu tot curăcitorul de gaze. Dar, după ce am vorbit cu clientul, am ales să luăm doar clapeta pentru că răcitorul are un cost destul de mare. Cred că e undeva la peste 3000 și un pic de lei. Doar răcitor. Bucata asta, pe înțelesul oricui, bucata asta, de aici încoace, Da. Doar asta. 3000. Asta, în jur de 1000. În jur de 1000. Și atunci am ales să punem doar clapeta, să spălăm răcitorul, a ieșit foarte, foarte bine. Îmi pare că nu mi-am desfăcut, că l-am asamblat ieri. Dar a ieșit foarte bine după ce am lăsat un pic în soluție, l-am curățat la mașina de spălat cu presiune, a ieșit ok, am pus clapeta nouă. Am verificat dacă funcționa și actuatorul EGR-ului aici, era tot ok, era curat. Urmează să montăm. Am luat furtunul nou, ștuțul de aici de fier nou, o-ring nou. Urmează să punem vaseline să le montăm pe tot. E fake filmarea, că noi l-am obosit mult de tot înainte. O oră așa. O oră, ca să scoatem pe asta. Vai, cum arată. Am uitat complet de o-ring ăsta. Și am comandat, bineînțeles, că uite cum arată, că ar trebui să scoatem și ștuțul ăsta de metal și o-ring-ul. O-ring-ul a venit deja, l-am pus pe masă și ștuțul vine cu ora 2. Deci tot vine cu ora 2, ori de frumoasă. Da, și îl punem nou și curățăm acolo bine. Și Vai, ne apucăm de asamblat. ce chineală a fost, uite, ce Da, filofel, nu, arată- făcut pârghie pe arată, ăsta, da, trasul ăla. e ceva de speriat. E greu. Întrerupem această transmisiune pentru o pauză de... Bălica a primit un colet, nu știm ce e. Nu mai dă retur, nu? Garanție. Deci, Băi, ăsta e Alex. A, nu e. Bă, tu știi ceva? Ești la... Aseară mai era un bilet, mi-am casă, am făcut tot de asta. Dezmembrează-mă. Și mă, o baterie, un acumulator. Bă, ești nebun, nu pot să cred. S-a rezolvat. Da, e numărul tot de la mașină. Uite, mă. Deci, ai cuvântul meu de orar că acum 2 zile mă gândeam la cana asta, să-mi fac o cană. Și vreau să vă arăt și vouă. Să mor eu? Hai înapoi la treaba noastră. De 6 ăsta. Până vine piesa de acolo, ștuțul, care vine cu 2, Dar vezi că sunt foarte iau. nu sunt strânse. Deci până vine aia, Alin se ocupește capaci. Ideea care e? Să zicem că aici pierdea pentru că nu era strâns. Dar aici pierdea și din cauza garniturilor de aici, deci dacă facem operațiunea asta cu totul e perfect. Foarte bine arată, nu cred că am mai văzut multe așa diesel.
curat. Aha. Asta se unge de la brâu în jos. Da. Pentru că de la O-ring în jos stă în sus stă în ulei și în jos stă în aer. Ce înseamnă oil pumpe? Voia să scrie Opel pumpe? Nu știu. Opel Volkswagen. E făcut în colaborare cu Opel. Altceva. Oil. Opel. Gata, primul concurent. Uns, pregătit, garniturit. Nimerește Cauralin. Nimerește, mă. Hați. Și acum, după ce am strâns injectoarele, așezăm așa frumos capacele astea. Hați. Ia uite. Ia să dăm așa acesta la o parte de aici, cât mai în spate. Furtunul acesta o să-l dăm fix așa, să ne rămână o ring băgat aici. Tot așa, ștuți și O-ring nou și aici. Înlocui furtunul, pus colier aici, colier aici, pus colier aici, pus. Și mai trebuia să o garnitură aici, dar trebuie să așez asta așa cu tot aici. Și o să te rog să filmezi acest lucru. Ce faci, mă? Scoți la loc? Îl scot. De ce? Bani greu. Băi, ideea care este? Dar nu poți să slăbești doar? Eu când am... Bine, cu bride, nu? Eu când am scos, le-am scos separat 100%, că ăla era acolo, pe ăsta l-am scos ultimul, știi? Am ieșit cu el greu, doar că acum vreau să bag alea două ștuțuri din lateral cu totul. Și asta înseamnă că nu am la fel de mult loc. Ok, deci cred că trebuie să treacă pe sub, ok. Am mai zis pe clipul ăsta că asta e lucrarea lui. Că m-a fraierit. Bă, nu-i lucrarea mea, mă. Ba da, mă. Au intrat două mașini în același timp în service. Greșit, ai intrat mai întâi tu oarecum. Da, adevărat, a intrat oarecum. Bun. Și eu m-am apucat să lucrez la ea în sensul că i-am desfăcut admisia aia superioară, aia micuță. Și după aia te-am întrebat. Că tu ai venit cu propunerea inițial. Bă, nu vrei să fac eu ăla să faci tu E60-ul? Și am zis nu inițial. Și zic, bă, după ce m-am mai gândit un pic și am mâncat și am contemplat și așa, ți-am oferit varianta, bă, ce vrei să faci? Zic că eu fac orice, ori fac Touareg, ori fac E60. Și tu ai zis, fac eu Touareg. Zic, bă, ești sigur? Da, fac eu Touareg. Zic, fii atent că i-am dat și V-urile. Da, eu îl fac. Na. Bine, el nu știa că trebuie să umble și întrebe. Ba, știam. Știai? Tocmai că- Atunci ești masochist, nu te Aia mângâi. zic, eu n-am nicio vină. El a ales.
Bă, cât de ciudat e, uite și tu. Deci merge ușor 4 de-astea și pe aia un pic de tot. Bună dimineața! Și? Spor la cafeluță. Așa. Era a treia, a doua. Prima zi, nu mai gândesc. Deci, în ultima zi în care ne-am văzut, am montat tot ansamblul ăsta cu răcitorul, carcasa de ulei, separatorul de ulei, eghereul cu cu răcitor. Când să montez astea două șuruburi de aici din spate, de la țeava care vine din galeria de evacuare în răcitor, unul din ele nu a vrut să intre și a prins primul filet puțin strâm. Asta ce înseamnă? Bulel. A trebuit să demontez din nou majoritatea ansamblului sau partea de sus, să dau răcitorul, să-l pun pe masă cu un tarot, să curăț filetul acolo, să montez la loc și să reușesc să-l prind. Asta zic eu din cauza că garnitura de aici nu are două urechi care să vină pe țeavă, să rămână acolo. Și atunci a trebuit să mă chinui și cu garnitura și cu șuruburile să vin acolo și nu mai contează. Important e că s-a rezolvat. Am mai pus încă o chestie pe care nu cred că ai prins-o, în afară de filtrul de ulei pe care îți doreai foarte mult să-l filmezi, dar n-a fost să fie. Conducta de tur de la turbo, de la ulei, nouă și ea pe original, urmează să-i pun acum Holanderul cu două șaibe noi și ele. Da, ce frumos arată. Uite și pe ele. Asta e Holanderul. Am mai schimbat șaibele. șaibele de la Holanderele de antigel de aici și de aici. Și mai avem să schimbăm toate șaibele astea de la Holanderele de combustibil. Două aici și două pe rampa de aici, care o să vină pe bancul ăsta. Aha! Aud. Clientul a ales să le schimbe altă dată. Altă ocazie. Și ne referim la aceste fișe de la bujii. Aici am un motoraj de ghere, de clapete, aici am un motoraj de clapete. Aici am o electrovalvă de vacuum. Curățate au garnituri noi. Toate au venit cu clapetele anulate în mașină. Avem una din rampe. O dată. Și a doua. Și unul de aici o să vină așa frumos aici. Una. Și acum 1 2 3 1 2 3. Un fel de la injectoare, nu vreau să le băgăm, că vreau să învârtim motorul exit de la automat pe ce scurgem uleiul, fără mufă la injectoare, știi, să amorseze sistemul. Vezi? Și genul ăsta de garnituri, dacă ar fi avut câte două agrafe în colț așa, să stea singur aici, m-ar fi ajutat pe mine un pic mai mult. Dacă a fost gândită cu... Și simplu. Da. Mai e o chestie, vezi, care ar putea să ajute. Da, uite, e gândită măcar așa. Uite. Să pui și are triunghiurile astea făcute cât să stea când bagi șurubul. Să o beți un pic. Ok. Să vedem dacă ar fi așa. Să-l pun la gât.
Avea ceva antigerânului. Deci ce s-ar fi întâmplat dacă noi am fi schimbat și uleiul la înlocuirea răcitorului? Sau la tot ce s-a făcut acolo, de fapt, la răcitorului. Îi puneai cruci. Era cam gata. Momentul final înainte de cheie. Câți litri intră în înălțire? 8,3 de la schimb la schimb. Cu ce am desfăcut noi e posibil să iau un pic mai mult. E bine. Dar știi cum puteți să ne dea seama de asta? Avem jurjă. No. Prima pornire fără injectori. Dragoș la butoane înăuntru. Încercăm o singură cheie așa și la a doua îi dăm fâs. Da, mai bag o fisă. Da, un pic? Dă-i pe start. Dă-i. Bă, da. Ziua 2. Hai că 2 dacă e. Ziua 2 de pornit. Ziua 2 de la automat. Și am ieșit cu acest Golf Plus. E mai mult decât un Golf Plus. Passat Plus. E un Phaeton Plus. De fapt, da, cam cu Phaeton e rudă. Și aduc așa ca și dimensiuni. Da, e mai înaltă un pic asta. Doar un pic, nu. Mai ales modelul ăsta. Da, asta are arcuri. N-are Exact. cerne. Și cred că are și chid de De înălțare. înălțare. E prea înaltă. Jantele sunt pe 18, parcă, nu? știu. Da, parcă 18 sunt. Oricum, dacă vrei să faci o jantă pe 18 să pară mică, o pui pe un toar. Da. Având în vedere cât de grea e, Da, bine, compar cu bartea roțile. Phaetonul care avea perne și inițial am zis, bă, nu e atât de confortabilă, după mine am amintit că are jantele pe 20. Pentru jante pe 20 e confortabilă. Zi... Care a fost faza cu pornirea? Păi, din păcate, modelul ăsta de motor de generație un pic mai veche se amorsează un pic mai greuț. Că ai făcut bleeding. I-am dat bleeding, s-a încărcat tot traseul până la filtrul de combustibil, până în pompa de înalte, ca să zic așa. Din pompa de înalte până să ajungă la toate injectoarele, durează un pic mai mult. Da, are și un orificiu pe... Da, pentru a o ajuta. Pentru exact ca să-i dai cu spray. Mă rog, Exact. cu spray, cu ce... Da, cu spray de pornire, că există spray de pornire sau orice altă substanță care face exact aceeași chestie. Până nu ai scos furtunul să-i dai direct, adică... De fapt trebuia să-i dai Dragoș, aia era. Da, Și am ajuns pe autostradă. suntem pe pilot la 125 km la oră. Se simte puțin vântul și ea care se balansează așa un pic. Șmecheria cu pernele e că după 100 la oră sau după 120 ceva, coboară singure. Dacă avem arcuri, nu mai coboară. Deci e un pic mai stabilă cu perne. Și încă o chestie avantaj a perne este că e mai comodă Da, și în timp asta protejează interiorul, plasticele. Asta are scârțiel față de Da. ce am mai condus noi, adică Da, tu. față de mașina în care am mai mers, se simte un pic mai deschegată la interior, ca să zic așa. Au început, dar sunt chestii micuțe, un zornăit, un plastic, o chestie, care până la urmă sunt normale la o mașină de vârsta ei, pe arcuri.
Iar ce-mi place foarte mult cum merge e cutia, care din câte știu e un Aisin, pentru că în anul în care a apărut 8HP-ul nu era suficient de... nu rezista la atât de mult cuplu ca un Aisin de generația asta. Cred că undeva la 2005-2004. Cred că nici nu era 8HP-ul. Era tot 6HP. Posibil să... Da, cred că nu a apărut încă. La ce să fii atent cine vrea să-și ia un Touareg? Eu cred că motoarele de V6 sunt cele mai echilibrate din toate. Adică ai și putere, se simte și ok față de un 2.5 care mi se pare puțin submotorizat, chiar dacă sunt 5 pistoane în linie, acolo mi se pare că am puțină putere. 3.0 TDI V6 perne dacă are cât de cât puțin kilometri și nu s-a mers cu ea pe câmp sau ceva sau în off-road. Arcuri pentru cine vrea o mașină mai simplă, care poate fi exploatată mai tare, ca să nu luăm în calcul înlocuirea unei perne care e destul de scumpă. O distribuție la 250-300 de mii la motoarele astea care țin destul de mult. Și cam atât, în schimb de ulei la cutie, înlocuire de garnituri și aia. Mai la anticere tot în regulă. Și aici are și bagă camera acolo să vezi cum se vede peretele ăla de la blog acolo. Uite, e uscat. Peste tot. Bă, gram. Băi, ești nebun? 48 km la oră? Da. Bă, Când prinde? 348. Și 660 de căluți. Jucăria. Da! Eu credeam că dai seama? fuge și jucăria. Îți dai seama aia reală? E mai tare. Pune acolo, atenție să nu zică lumea că... Disclaimer. Disclaimer, da. De chiar e tare, nu scrie 660 de cai, scrie 660 de... Da. Logo-uri din astea. Așa, 3,5 ecobus V6. Da, vezi obuz. Mie nu plac ecobusturile, gata. Bă, Poate să fie el și F1, da. Are ecobust. Trebuie să fie. Red. căutam ceva. Ce nu? Deci am impresia că se aprind farurile. Pentru Lego e tare să se aprindă. E tehnic, da. E tehnic, da. Cred că se aprind farurile, da, e mega tare. Păi asta o să ajungă la unul dintre voi. Tot ce trebuie să faceți și să scrieți jos în comentarii care a fost lucrarea de care te-ai apucat și ai simțit că nu-i mai dai de cap pentru că Alina a avut ceva în episodul de azi. Greșit total. Nu, am avut impresia doar că durează mult mai mult decât îmi propusesem inițial, dar s-a rezolvat. Scrieți jos în comentarii, Alin neaburește ca de fiecare dată. Pa, pa!